Odă Sarmalei. Poezie amuzantă de Păstorel Teodoreanu. Cum s-ar defini sarmaua? Vis înaripat al verzei, ce l-a avut cât a durat somnul lung, metamorfozic în butoiul de murat. Potpuriu de porc și vacă, simfonia tocăturii, im de laudă mâncării înălțat în cerul gurii. O cochetă care își scaldă trupul în sos și în smântână și se înfășoară în varză ca în valuri de cadână. O abilă diplomată ce-a încheiat o strânsă ligă cu o bărdacă de vin roșu și un ceaun de mămăligă. Oponentă din principiu și un strașnic adversar pentru tot ce e dietă sau regim alimentar. Un buchet de mirodenii, o frivolă, parfumată, ce te îmbie cu mirosuri de slănină afumată. Locatara principală ține în spațiu tolerate perle de piper picante, boabe de orez umflate, o prozaică născută. Cum s-o prinzi în prozodie că de când e lumea, porcul n-a citit o poezie. Un aducător de sete, de bei vinul cu o caua. Iată în câteva cuvinte cum s-ar defini sarmaua.